românești. Pentru a nu vă lăsa impresia că evit să mă refer la recentele schimbări de prefect, doresc să vă împărtășesc logica în care le-am operat, fără să fac referiri la cazuri particulare. În primul rând, de ce au fost schimbați de guvern cei care au fost schimbați? Urmarea unei analize permanente pe care Ministerul de Interne o face, am ajuns la concluzia că cei vizați până în prezent, ca și cei care vor urma, fie nu au performat anterior, fie nu au reușit să susțină corespunzător politica guvernului în teritoriu, fie nu au respectat echidistanța politică. Să nu fim ipocriți. Sistemul de numire al prefecților și subprefecților a permis numirea aproape sistematică a unor oameni cu simpatii politice sau chiar membri de partid. Pentru că acesta a fost sistemul. În ultimii ani, toți cei recrutați pe posturi de conducere, de concentrate sau prefect, aveau foarte puține șanse să fie numiți dacă nu aveau o susținere politică sau chiar dacă nu erau membri de partid.